Salut! Salut! Vreau să vă arăt acum cum să aveți mai multă memorie la telefon și cum să descărcați GTA San Andreas pe un Android. O să încep cu cum să ai mai multă memorie la telefon. Dați la setări. Dați la memorie și ștergeți datele cache. Aici este datele cache. Dăm pur și simplu aici și dăm delete. Și datele cache nu mai sunt. Așa. Puteți, dacă aveți un card micro SD, puteți pune memorie din aplicațiile tale pe cardul micro SD. Dați Move to SD card, apăsați și așteptați. Și după aceea, memoria din Messenger, cum vedeți aici Messenger, o să meargă și la cardul micro SD și la dispozitiv. Așa. Și dacă nu aveți poze interesante și dacă simplu să le ștergeți. Așa. Aici avem pe Alex, prietenul meu, aici de sus, ăsta care are gușă. Și ăsta e Samuel, tot prietenul meu. Și o să șterg pozele ăștia două. Îmi cer scuze, unii țipau, bunica mea țipa, e puțin cam handicapată, dar nu-i nimic, așa e ea, e cam proastă. Eu nu o să șterg multe poze, pentru că mie îmi place să am multe poze în telefon și să am amintiri. Așa că o să șterg doar 2 poze. Dacă vreți să aveți mai multă memorie, o să trebuiască să ștergeți foarte multe, cam 50-60 de poze. Da, dacă vi se termină memoria și nu mai aveți. O să vă arăt cum să instalați GTA San Andreas pe un Android. Deci, dați la browser, adică la internet. Nu mai am baterie, așa că o să fac videoclipul mai repede. Scrieți Mopoceni, așa, Mopoceni. Dați pe primul. După aceea dați Dovline și după aceea așteptați. Așa, puteți vedea aici că o să-l am, și după aceea scrieți aici, nu GTA San Andreas, scrieți Grand Theft Auto.
dați Enter. Eu am deja descărcat, așa că nu o să-l mai descarc iar. Asta era. Pa, pa!